Larisa, bun venit sau revenit pe canalul meu. Mă vedeți așa pregătită de plecare pentru că în câteva minute o să plecăm spre Larisa, deoarece vreau să facem un make-up pentru anul nou, pentru Revelion. Și eu v-am mai zis că nu sunt cea mai pricepută persoană în make-up, însă ea este și atunci am vorbit cu ea și am zis să filmăm împreună. Eu o să încerc să mă machiez, dar cu sfaturi primite de la ea și o să încercăm să realizăm așa un make-up puțin mai glamuros, așa mai cu sclipici, potrivit pentru seara dintre ani, dar în același timp un make-up ușor pe care, nu știu, poate să-l puteți face și voi sau să vă inspire și pe voi. Eu m-am îmbrăcat, mi-am pregătit toate chestiile în rucsac, mi-am luat și trepiedul, luminile și ce mai am nevoie. Și așteptăm să ajungă Uber-ul și mergem spre Larisa. Haideți că am ajuns la Larisa. Bine, eu am ajuns de o oră și ceva, dar până am băut noi cafea, până am povestit, până una alta, a trecut timpul. Dar Larisa mi-a pregătit aici toată masa cu toate produsele posibile. De 1000 de ori mai multe decât am eu acasă, dar e bine. Avem de unde alege. Și am zis să-mi prind părul ca să nu mă încurce. Și o să începem imediat. Bun, cu ce începem? Păi, prima oară avem nevoie să ne hidratăm tenul. Ai făcut asta azi dimineață sau ce folosești de obicei dimineața ca să-ți Păi eu m-am hidratezi tenul? demachiat azi dimineață, Ok. m-am spălat cu un gel pe față, apoi am folosit o cremă hidratantă de la Bioderm. Bun. Deci asta e tot ce am pus pe față azi. Da, e super așa. Atunci, de exemplu, poți să folosești care să te ajute pe timpul zilei, înainte să te machiezi. Sunt persoane care folosesc SPF, ca și eu, de exemplu, folosesc SPF pentru că mă ajută foarte mult. Sau poți să folosești mai încă o cremă hidratantă dacă tu simți nevoia că tenul tău are, mai ales în perioada iernii, dacă are nevoie de mai multă hidratare, atunci ai putea folosi. La cremele, de exemplu, pentru SPF sunt mai multe variante care le putem folosi, care au nevoie de mai multă hidratare, adică pentru tenul uscat, și avem nevoie pentru tenul gras, care are nevoie de hidratare, dar nu așa de mult ca și cum are nevoie. Păi eu n-am tenul mixt. Da, atunci noi putem să folosim o bază ce îmi place foarte mult, e de la Dr. Hedison, e cu SPF 50 și mai îmi place unul de la Synergy Ten, care e și un brand românesc, care e foarte bun și îl recomand din toată inima. Deci dacă ți deja obișnuit tenul, poți să o folosești direct ca să ai și... Eu aici am oglinda, așa că dacă mă uit în partea asta e pentru că aici am oglinda și să văd totuși ce fac, că în ecranul de la telefon nu văd atât de bine. Așa? Încât simți tu că ai nevoie ca să-ți hidrateze. Te ajută foarte mult pentru că blochează razele UV și nu îmbătrânim așa da, repede. Corect. Cu crema de la Bioderm am două variante de la ea. Am crema simplă și am și cu SPF, dar nu-mi place atât de mult aia cu SPF pentru că îmi lasă așa o peliculă uleioasă. Da, astea de la Synergy Ten sunt foarte faine, că nu se întâmplă la ele așa ceva. Cred că l-am atins. Bun. Și acum cu ce-ți place cel mai mult să începi? Cu partea de față, partea feței sau partea ochilor care te machiezi? Eu sunt obișnuită să mă dau cu fondul de ten și după aia fac ochii. Dar azi facem cum zici tu. Păi, de exemplu, putem, din moment ce ai făcut hidratare acum, să o lăsăm câteva minute ca să-ți intre în piele, ai putea să începi să faci sprâncenele. Ok. Bun. Și acum... Tot timpul am emoții la modul să nu vin cu fondul de ten, să mi-l pun în sprânceană și să nu se mai vadă ce am făcut. Da. Și atunci, ce facem acum? De exemplu, avem nevoie, putem să folosim, de exemplu, ca și Browax, ceară, pentru sprâncene, ca să le dăm puțin de lifting, cum se spune în zilele noastre. Și să le fixăm. Ok, da. Putem să folosim astea de la Anastasia și luăm perfect, bravo! E bine. Iau direct de aici? Da, perfect. Și pune, nu putează cât pui, că poți să mai dai pe pensulă. Și acum
le ridici în direcția în care ai tu nevoie. În care ai tu nevoie să-ți faci partea de lifting, tot timpul e-oblique, să-ți le duci către exterior. Așa, că știi, aici fiecare are preferințe, cât de mult vrea să-și le ridice. Dacă tu nu simți nevoia să le ridici foarte mult, doar le periezi puțin. N-am ce să ridic mai mult că n-am sprâncene. Da, dacă nu poți să le... Sunt unele persoane la fel care le fac așa mai brushy ca să se facă mai urâte și după aia le aranjează cum vor ei. Așa și mai ai puțin aici să-i faci la... Nu, aici dai mai puțin mai... Așa, uite, vezi? Ok. Puțin în linie. Bun, după ce ne-am fixat sprâncenele și lăsăm să intre în piele, să se așeze SPF-ul, ne hidratăm buzele. Puteți să folosiți orice fel de balsam sau un luciu, ce vreți voi, în sensul când ajungeți la partea să vă dați cu ruj sau cu creion să faceți buzele, atunci sunt foarte hidratate. Și acum, la sprâncene putem folosi o cariocă, care e cea mai versatilă și cea mai rapidă metodă, sau se poate face la fel pe partea de pomadă, cele mai ok și cele mai recomandate de toată lumea, sunt cele de la Anastasia Beverly Hills. Dar noi o să Eu zic să mergem carioca. Da. O să folosim faimoasele carioci de la NYX, pe care nu le-a avut și exagerăm. ea într-un vlog, dacă o urmăriți. Deci, Astea îmi plac și mie și acum când le pot refolosi. Și cum începem să le facem? Bun. Deci, ai nevoie puțin ca să le umpli. Da. Poți să mergi mai natural Da. sau poți să mergi, de exemplu, să-ți creezi tu câteva fire, da? Tu ai nevoie de umplere în partea doar până aici. Deci codița trebuie să fie foarte naturală și nu foarte subțire, dar trebuie să aibă așa o dimensiune, să arate cât mai naturală, mai lejer, da? Și atunci tu ai nevoie doar de umplere partea de aici. Deci doar o parte ai nevoie. Aici nu insiști. Deci aici nu insiști. Că trebuie să vină cât mai natural. Da? Ar trebui așa. Nu trage. Deci tu nu trebuie să ții fața. Okay. Fața când mergi, faci o sprânceană, mergi aici așa și oblic. Tu oblic. Ca și cum îți urmezi, tu trebuie să-ți urmezi firele tale naturale de la sprâncen, da? Tu când pui, de exemplu, îți ții mâna așa și crezi așa. Foarte ușor. Așa, pune mâna așa. Așa și creăm așa. Da, perfect. Trebuie să faci tot timpul sprâncenele cât mai naturale, să nu pară ca și cum ai umbla la ele deloc. Nu. Dar de ce te chinui? De ce te chinui? Ți-am zis, mai față că ai loc. Nu trebuie să ții așa. De ce faci așa? Așa sunt obișnuită. Uite, așa și acum vii așa și de așa, perfect, și mergi. Așa, o să-mi trec mână, cred. Așa, perfect, bravo. Ușor, așa, doar ca și cum îi da în aer, că nu-i problemă, că le corectăm după aia. Așa, să imite firul tău natural, nu trebuie să insistăm foarte mult, mai ales la persoanele care au deja sprâncene, doar să arate așa mai elegante și mai drăguțe. Ai văzut acum ce diferență, ce fain se vede. Uite, vezi? Am terminat partea de sprâncene și acum corectăm așa puțin ce am făcut eu extra. Bun. Avem nevoie de un corector și o pensulă plată care să ne ajute. Doar așa. Ai nevoie doar de puțin de pensuliță. Pensulă plată. Asta. Luăm o pensulă plată și iei foarte puțin produs. Așa. Dacă te ajută, dacă ai mai mult exces, poți să te folosești puțin de mâna ta când te faci pe tine singură. Dacă ai prea mult produs, așa, perfect. Și acum o să ne folosim să facem corectarea. Da? Unde crezi tu că ai greșit? Da? De exemplu, aici, așa, se vede puțin diferența, că aici e mai groasă și aici e mai subțire. Deci o să avem nevoie să facem puțin de corectare în partea asta, până aici, așa, invers. Așa. Tu ai nevoie să corectezi partea de jos, da? Deci trebuie să te ajuți așa, bravo, super. Mergi puțin mai sus, poți să mergi puțin mai sus, ca și cum ți-ai crea o dungă invizibilă. Că dacă tu faci așa, nu.
Dacă tu o să faci așa, trebuie să mergi cu o dungă. Ok. Așa o să rămâi cu urme. Bravo, perfect. Bravo. Super. Și îți faci Și în acum o sensul ăsta, blenduiesc da, sau ce acum fac? o să o blenduim cu o pensulă mai micuță. Să te ajut, uite, să o blenduim cu asta. Ok. Asta e la fel din părți intelte, care ne ajută bazele cremoase. Și o blendesc în jos sau o trag? O tragi foarte puțin. Așa, perfect. Nu pui la fel, nu pui presiune pe pensulă. Super, uite ce frumos se vede. Zici că nici n-ai greșit. Perfect. Eu nici n-aș fi pus-o pe greșit, da. Ia să vedem, foarte puțin aici, așa, doar aici partea asta, în rest e perfectă. Așa, e puțin produs, ți-l pui pe mână ca să nu se umple, nu fie acolo prea mult dintr-o dată. Bravo! Ce mai odată și nu mai ai nevoie, că o să fii expertă să te faci. Da. 7 ori învăț să-mi fac sprânceană și după ce mi asta o conturez. Nu contează, toate au un început. Da, deci, eu n-am răbdare să stau. Da, într-adevăr, Și că tu ai știi nevoie că de eu puțin. mă trezesc la 8 și 10, îmi spun și căței la pișu și la 9 și mă sper toți la lucru. Adică Trebuie și puțin timp pentru asta. eu mai sunt ales genul care ăla, sunt dacă s-ar mega putea. pasionate. Bun, acum punem înapoi pentru că nu mai avem nevoie. Putem să trecem la ten, dacă vrei, sau să începem cu ochii, cum crezi tu. Hai la ten ca să Bun, fie în perfect. ordinea în care eu de Bun. obicei nu Avem le fac. nevoie de o tăbliță unde ne punem fondul de ten, ca să-ți fie mai ușor pentru tine. Uite să punem aici, poate să te ajute. Bun. Și acum, ținând cont, dacă vrei, ai nevoie prima oară să folosim o bază iluminatoare. Dacă simți că vrei să fie tenul tău mai glowy, să folosim baza iluminatoare. Sau dacă vrei, putem să lăsăm la fel cu SPF-ul, pentru că deja ai destulă hidratare. Deci Cum mi îți se pare simți că ție e tenul? destulă hidratare. Ok, atunci nu mai merem pe bază din moment ce am folosit produsele înainte. Bun? Acum merem pe partea de fond de ten. Da? Dacă vrei cu o acoperire mai mare, avem fond de ten care are acoperire foarte mare, sau dacă vrei una lejeră, asta de la Cone, care e foarte, foarte ok. Vi-l recomand din tot sufletul. Ok, și pentru tenul uscat, dar și pentru tenul mix, pentru că se pot îmbina la fel cu alte fonduri de ten și merge și nu devine uleios. Asta e pentru tenul gras. Foarte bun. Acum o să vedem, luăm pe ăsta, să vedem dacă se potrivește la nuanță, că e nuanța pe care o folosesc și eu, și dacă în caz că o să-l îmbinăm, dacă e puțin prea deschis, o să-l îmbinăm putem să facem combinație ori cu un umup, care fondurile de ten de la Cone sunt puțin mai fluide, cele de la MUP, care la fel sunt mega faimoase, au o consistență mai groasă. Și da, de la MUP am și eu acasă. Da. Și odată trebuie să ne machiem și cu alea, că îmi iasă să-l pun pe față, dacă îmi vine partea de conturing și de tot, mi se pare că îmi iasă pătat. Da, și la atunci fel și cele de la Marc Wheeler, la fel am mai multă pudră în consistența lor. Bun? Punem fond de ten. Așa. Cred că ajunge că tu, de exemplu, când mai ai nevoie, mai poți să pui câteva pompițe. Bun? Acum, ca să nu folosim degetele, mâinile și așa mai departe, o să avem nevoie la fel de o pensulă plată. Asta nu merge. Da, în care adaugi acolo și îți pui pe față, doar o pun așa. Aici. Da, poți să pui unde vrei tu. Pune cu încredere. Așa. Și acum cum ar fi mai ok să pun în mai multe lucruri sau pun o parte, construiesc? Eu folosesc o parte, văd cum e mai ok la ten și după aia încep, nu las mult pe ten. Mai bine prefer să fac cu părțile, cu jumătățile. Bun? Iei un burete curat și așa, perfect.
am terminat cu fondul de ten și acum am zis că facem partea de conturare, nu? Da, o să avem nevoie să luăm un corector. Luăm tot pe cel de la Da, o tart. să-l folosești pe cel de la tart, pe partea Așa? de conturare, Pun luminare. mai din față sau mai Da. din spate? Poți să faci așa, să-ți pui Făm tu la un ochi și îmi fac eu la alele. așa. Așa. Și atunci revenim cu o pensulă, partea de os, unde vrem să avem nevoie să iluminăm puțin zonele. La fel, dacă mai ai nevoie de produs, vii și mai iei, da? Cele mai comune zone care le putem și la fel, dacă ai nevoie de puțin aici, așa. Ok. Acum o să venim, o să ne ajutăm la fel de burete, o să avem nevoie și de o pensulă. Și La cu ce fel, facem prima dată? prima oară cu buretele venim aici așa, partea de la frunte, foarte puțin, așa, super. Vezi, eu sunt cu repede asta. Să bagi viteză. Dacă la fel, nu asta poți să faci cum ai făcut cu fondul de ten pe rând, ușor și oricum la fel poți să folosești și burete, să dai puțin cu buretele, partea de aici așa și să folosești pensula când te apropii de să uniformizezi cu pensul. Perfect! Noi astăzi oricum o să mergem pe conturare doar pe bază de pudre, nu o să facem conturarea cremoasă. Eu zic că I like it. Da, foarte frumos. Concealerul de la Tarte, să-l puneți pe rând. Că se usucă repede. Și mi-a zis o chestie interesantă, că pensulele naturale le folosim pe bază Doar cremoasă, cele de sintetice, da, și cele care sunt naturale, adică din fir de păr natural, tot ce ține de fir de păr natural, e mai ok să le folosim pe tot ce ține de pudră, adică farduri. Bun, într-adevăr că și cele sintetice, la fel, dacă au firul foarte fin, atunci le putem folosi și pe acelea, dar la blending și așa trebuie să evităm că nu se iasă blending-ul perfect. Deci degeaba urmărim noi un tutorial de aproape dacă nu avem și instrumentele să-l facem corect. Acum o să avem nevoie de o pudră care să ne ajute să setăm ceea ce ai făcut tu mai devreme. Și o să avem nevoie de faimoasa pensulă de la Leonardo, care e mega lungată. Este aceasta. Cu care eu voiam să-mi pun fondul de Puțin și poți să iei, de exemplu, dacă e așa, doar așa, dar aceeași mișcare care o faci aici așa, o să o faci și pe față. Dacă ți se pare că mult, poți să puțin să scuturi excesul de produs și acum tu trebuie să mergi așa, doar să apeși puțin, foarte așa, puțin, adică. da, așa și stăi puțin în sus ca să nu facem cute la ochi. Așa, super! Folosim o pensulă mai mică să avem precizie sub. Da, corect. Deci nu trebuie neapărat nu. Pensula aia clasică foarte mare, știi, de pudră, aia poți așa. să folosești la final, de exemplu, după ce setezi anumite zone în care acolo nu ai nevoie de precizie, ca să poți să-ți setezi toată fața cu pudră, să mergi cu pudră la fel, puțin să fie translucidă, care să vadă frumos pe ten, să nu încarce la fel tenul și poți să mergi cu pensula mare cam pe toate zonele. Mai avem partea frunții și la bărbie, unde am adăugat corectorul. Cam asta ar fi. Partea de bronzer putem să folosim cea de la Iconic și de la Too Faced. Hai să folosim Too Faced, că mie mereu mai plăcut brandul ăsta. Și acum noi... Nu. Așa. Tu dacă o să iei produs în partea de asta, o să iei prea mult produs. Și tu nu faci cu pensula așa. Tu mergi într-o parte, ți trebuie așa să faci. Pe circular, da? Și noi atunci o să luăm așa. Da? Și care e zona în care trebuie să aplicăm corect? Cel mai ok ar fi pe partea sus de pomete, ca să-ți faci ca și cum ar fi o schiță. Pe o parte și o fac cealaltă parte ca și cum ar fi o oglindă. Adică tot timpul, dacă îți faci conturul cremos, la fel ca și cum se pune și bronzerul, se pune partea de aici așa, da? Partea de la obraj vine pus blush-ul
și unde e cel mai înalt punct al feței, vine partea de iluminator, de iluminare, da? Mergem așa, frumos, nu apăsăm, să fie cât mai natural și mai leger. Nu avem nevoie să încărcăm tenul. Dar asta e bine de știu, că eu de multe ori când băgam vârful pensulei și trăgeam o dungă prea mare și după aia nu te ajută deloc în sensul că stăteam și blenduiam și mă chinuiam să mai acopăr. Mișcări de tragere ca să uniformizăm. Da? Aici în jos putem face acest lucru. Bun. Și acum o să faci partea cealaltă. Mă puțin mai obligă pensula, că chiar că ții cu vârful. Haideți că între timp lumina mea s-a terminat, adică bateria de la lumina mea s-a terminat și noroc cu ring light-ul Larisei că putem să mai avem puțină lumină, dar eu zic că ne vedem bine în continuare. Am terminat și partea de contouring. Cumva ea îmi face o parte și eu încerc să fac pe partea cealaltă, cumva să învăț să fac în oglindă, pentru că mi-e mai ușor după ce văd pe cineva că face un lucru să-l imit și eu decât doar așa din explicații, să zic. Da. Și acum cu ce continuăm? Bun, deci acum la noi, da, cum ți-am zis mai devreme, ținem foarte mult de partea de... aici noi avem mai mult lumină caldă. Și atunci conturul să se vadă puțin, am văzut să se vadă oricum puțin mai tare. Dar dacă mergem la lumina naturală, adică cea de afară, o să se vadă foarte lejer. O să ne luăm frumos, fain frumos, un blush. Și avem nevoie de o pensulă curată, care să folosim de blush, rotundă sau semicirculară. Și cum facem? Așa sau tot într-o parte? Tot într-o parte, super. Și ai zis că aici. Da? Și la fel, mergi și tragi către, cum ar veni, către tâmple. Eu tot timpul zâmbesc când îmi pun blush-ul. Da, Ca e un lucru să foarte bun. mi se rotunjească zona asta a pomeților, să văd cumva mă ajută să-mi delimitez. Uite ce frumos arată definit. Și acum avem nevoie de un iluminator. De asta poți să folosești ce nuanțe îți plac ție în cel mai înalt punct al feței. La fel, tot cum am folosit mai devreme, îți alegi care îți place ție, cum vrei. Asta e mai natural, o să trebuiască să-l îmbină poate cu ceva, că nu se vadă. Da, poți face o combinație între cele două. Cel mai înalt punct al tău e partea asta. Poți să faci așa mișcări circulare în stânga-dreapta, du-te vină, așa. Zic că o să facem, dacă vrei, un alt video. Da. Și facem partea de conturing numai. Și atunci ne înveți și cum pune conturul în nasul. Ar fi fain. Știi? Și acum facem așa overall cu totul, dar atunci ne axăm doar pe partea de contouring și nu mai... Acum încercăm cam un machiaj mai lejer, cum am spus mai devreme. Haideți că v-am dat așa mai aproape ca să vedeți la partea de ochi mai bine ceea ce facem noi aici. Și mi se pare că arată așa dubios fața mea toată machiată și ochii. Deci că ieșiți din context, efectiv. Bun, cu ce începem? Bun, acum o să începem să facem partea ochilor. O să avem nevoie să folosim tot timpul ca culorile să iasă foarte vibrante și să fie totul uniform. Să folosim o bază înainte, care o să folosim... De la Inglot. Eyeshadow Keeper. Cel mai easy way, să spunem așa, ca să ne facem un machiaj alungit, e să ne creăm prima oară o schiță, o să ne ajute ca să ne definim cât mai bine cum vrem în ce parte vrem să mergem cu machiajul. Tot timpul pe partea alungită se face oblic, când ne trasăm linia, ne face și cum e o linie imaginară, ne imaginăm noi, cum ar fi, trebuie să vină către partea către tâmp. Da, este o paletă de la Piluis. Da, astea două cred că sunt, sau poți folosești una singură și să mai adaugi. Ca să creăm acea linie vizibilă, nu? Da, care să ne ajute să definim foarte bine. Și acum, cum trasăm? Bun, deci te uiți, trebuie tot timpul să ai privirea, te uiți în față, da? Să fie privirea ta să fie drept în față, da? Și acum cu pensula, ții frumos într-o parte, da? Tot timpul mergi oblic.
să folosim astăzi culori mai naturale, care se pot Da. să mergem pe nuanțe de maro și o nuanță de iluminare în partea internă a ochiului. Luăm așa o pensulă micuță. Bun. Și doar acolo mai adaugi ca și cu mini triunghiul ăla. Așa și unești. Da? Facem ca și cum ar veni o schiță de eyeliner din far, da? Ca să ne ajute. Și la fel, cu cât ne apropiem de exterior, de colțul exterior, nu mai încărcăm, adică nu mai adăugăm produs, trebuie să fie pierdut. Da? Trebuie să fie doar partea asta, unde ești tu acum, să aibă produs, să fie cât mai intens. Deci nu mai mergi până la capăt, acum mergi doar până unde ai pliu, da? Până în partea asta. Și acum o să aplicăm o nuanță mult mai închisă, dar doar în zona asta, nu mergem încolo cu ea și apoi o blenduim. Iau un maro cu vreo 2 tonuri mai închis, Așa. îl aplic, dar doar aici, până în pliul ochiului. Da? Și apoi blenduim. Și după ce am pus culoarea și blenduim, la sfârșit luăm o pensulă curată și blenduim în partea de sus, așa că să uniformizăm nuanțele dintre colțul acesta și mijlocul ochiului spre interior, ca să nu fie chiar așa o diferență mare de culoare. Și acum luăm o pensulă micuță plată și o să punem niște farți din acesta cu glitter, cu sclipici. Stai să-mi iau și oglinda, că totuși văd mai bine în oglindă decât în camera de la telefon. Și doar aici, da? Și poți să vii puțin mai către interior. Așa. Super. Deja arată foarte frumos. Și natural. Nu e foarte încărcat. Deci, noi nu avem treabă cu exteriorul, da? Cu partea închisă. Da. Noi ne focusăm doar pe partea de iluminare. Și nu mergem nici pe până mijloc. în interior de tot, doar Da. aici pe mijloc. Și acum am luat puțin o bază pentru glitter, aceasta de la NYX, am pus pe pensulă și venim cu ea unde deja am aplicat fardul cu glitter, să zic așa, cu sclipici. Și Punem foarte puțin, nu insistăm foarte mult. mă duc și spre interior. Da, Ia. acolo nu o să avem. Asta și o să ne folosim de pigment, un pigment, da? Bun, aceeași chestie facem și la ochiul celălalt. Iar peste această bază o să adăugăm glitter. Eu le tot zic glitter la toate. Tot ce sclipește pentru mine e glitter. Da, glitterul e Da. cu... De fapt e pigment, nu e glitter. Nu. Pigment. Acum punem pigmentul peste. Da. Glitterul are irizațiile mai mari. Și pigmentul e mai fin. Nu? Pigmentul e mai fin și iar vezi, nu se vede așa foarte finuț, cum ai spus tu. Iar glitterul are ca și mai avea mini paiete. Adică alea ce nu-mi plac mie. Da. Acum luăm un pigment alb sau mai deschis la culoare. Așa. Și îl punem în partea de colț interior al ochiului. Cred că ați observat că deja măcar țin pensulul. Că nu țin așa. Eu n-am început. Se poate face și o dungă de eyeliner sau putem lăsa așa. La fel putem să facem și partea de jos, dar noi vrem ceva să facem mai natural. Da, și simplu, ca să nu complicăm oamenii foarte tare și o să venim doar cu partea de rimel acum. Da. Bun, eu am conturat puțin buzele, dar aia e cum o fac întotdeauna, nimic
nou. Și la sfârșit de tot adăugăm un bruj. Noi am ales acesta de la Kate Von D. Am ales ceva mai nude. Că, na, totuși mai am de umblat și chestii de făcut și am zis să nu sar chiar așa rău în evidență cu un roșu. O să ieșim și afară să vedem cum se vede și la lumina zilei. Și o să aplicăm înainte de asta un spray de fixare. Acesta e Catrice Shake Fix Glow Spray. Urăt partea asta, să știți. Nici cum mă dau cu apă termală. Bun. Haideți să mergem afară la lumină să vedem. Așa arată rezultatul final la lumina naturală. Mie îmi place foarte mult ce a ieșit. Arată foarte drăguț și elegant și chiar am învățat niște tipsuri importante. Eu sper că v-a plăcut clipul de astăzi și vă mulțumesc pentru timpul acordat. Ne vedem data viitoare. Bye!